Sub fundațiile legendarului Castel Bran, un secret întunecat a fost închis cu secole în urmă. O cameră uitată, marcată de ritualuri interzise, păstrează un artefact care promite mai mult decât nemurirea. Dar la ce preț? Pregătește-te să explorezi coridoarele întunecate ale acestui mister care sfidează istoria. Povești ca aceasta dezvăluie neașteptatul, iar împreună putem descoperi noi lumi. Ești pregătit să faci parte din această aventură? Vântul șuiera în jurul castelului Bran, ca și cum munții înșiși ar fi încercat să-i păstreze secretele. În subsoluri însă, sunetele erau estompate. Doar zgomotul ritmic al uneltelor tulbura liniștea, în timp ce restauratorii săpau cu grijă la fundațiile castelului. Aici e ceva. Vocea unuia dintre muncitori tăie aerul. Cei din jur se opriră, întorcându-se să privească. Lama uneltei lovise o suprafață dură, diferită de piatra obișnuită pe care o întâlniseră până atunci. E lemn? Întrebă unul dintre ingineri, dar un arheolog mai experimentat clătină din cap. Nu, e piatră sculptată. Pe măsură ce îndepărtau molozul, începu să prindă contur o formă. Era o ușă, încrustată în zid, decorată cu simboluri complicate pe care nimeni de acolo nu le recunoștea. Asta nu era pe planurile originale ale castelului, spuse șeful echipei cu o voce între entuziasm și neliniște. Decizia de a deschide ușa se luă rapid, dar munca dură peste câteva ore. Sigiliul părea să fi ținut închis acea intrare timp de secole. Când în sfârșit cedă, aerul care se revărsă era greu și dens, purtând un miros ciudat, o combinație de fier ruginit și mucegai. O lanternă fu ridicată, dezvăluind interiorul. Cei care intrară primii se opriră, incapabili să mai pășească. În centrul camerei, un altar de piatră domina spațiul. Era decorat cu lumânări topite, care păreau să aștepte să fie aprinse din nou. Un potir auriu stătea pe altar, marginea sa pătată cu ceea ce părea a fi sânge uscat. Pe pereți, inscripții în latină acopereau fiecare centimetru disponibil, iar pe podea se afla un simbol uriaș, un dragon înconjurat de săbii. Dumnezeule, murmură unul dintre restauratori, făcându-și cruce, ca într-o biserică. Ce e asta? Întrebă altul, dar nimeni nu avea un răspuns. Vestea descoperirii se răspândi rapid, ajungând la experți din București. În câteva zile, Clara Stancu, o criptografă respectată, și Alexandru Mirea, un istoric specializat în figura lui Vlad Țepeș, erau deja în drum spre castel. Clara ajunse prima, mergând grăbită prin coridoarele castelului până la intrarea în camera recent descoperită. Se opri pentru o clipă, privindu-i ușa sculptată. Fascinant, murmură, ajustându-și ochelarii înainte să pășească în spațiul luminat de lanterne. Alexandru sosi la scurt timp. Era mai precaut, privirea sa evaluând cu scepticism locul, dar era imposibil să nu simtă greutatea istorică a locului. Alt mit pentru a alimenta legenda lui Vlad? Întrebă el, aplecându-se să examineze altarul. Clara ignoră provocarea și începu să studieze pereții. Degetele ei urmăriră simbolurile și textele, în timp ce murmură bucăți din inscripții. Nu e doar latină, spuse ea, intrigată. E o combinație de elemente religioase și ceva mai vechi. Alexandru se apropie de simbolul de pe podea. Îl recunoștea. Este emblema Ordinului Dragonului, spuse el, arătând către dragonul înconjurat de săbii. Clara se opri, privindu-l. Ordinul căruia Vlad îi aparținea? Da, dar utilizarea lui aici pare diferită, răspunse el, tonul devenindu-i mai grav. Ceva nu e în regulă. Clara se întoarse la inscripțiile de pe pereți, începând să descifreze câteva cuvinte. Cu voce joasă murmură fraza centrală. Sanguinem servabit. De ce înseamnă? Întreba Alexandru. Sângele va păstra, traduse Clara, încruntându-se. Alexandru mai făcu un pas spre altar, trecându-și mâna peste potirul pătat. Ce anume va păstra?
Clara ezită înainte de a răspunde, mintea ei încercând să conecteze piesele. Privirea ei se întoarse spre emblema de pe podea, un fior trecându-i pe șira spinării, în timp ce înțelesul începea să se contureze. Simbolul acesta, începu ea, înghițind în sec, este identic cu unul găsit în analele despre Vlad Țepeș. Alexandru se întoarse către ea, privirea îngustându-i se. Sugerez că Vlad are o legătură directă cu asta? Înainte ca Clara să poată răspunde, o rafală de vânt străbătu camera, stingând una dintre lanterne. Aerul păru să devină mai greu, iar un sunet jos, aproape ca o șoaptă, reverberă între pereți. Cei doi se priviră, iar Clara murmură, dacă are, nu suntem pregătiți pentru ce urmează. Umbrele proiectate de amurg dădeau castelului Bran un aer, și mai apăsător decât de obicei. Clara Stancu simțea această tensiune cu fiecare pas pe care îl făcea, coborând lunga scară ce ducea la camera recent descoperită. Liniștea era densă, spartă doar de ecoul bocancilor ei pe pietrele denivelate. Ion Caramitru, șeful echipei de săpături, era deja acolo, stând la intrare cu brațele încrucișate. Postura sa rigidă și fruntea încruntată trădau reticența sa de a continua lucrările. Încă mai crezi că ar trebui să ne oprim?" întrebă Clara, încercând să-și ascundă neliniștea cu o ușoară ironie. Nu spun că trebuie să ne oprim, dar de când am deschis camera asta, nimic nu mai pare în regulă în locul ăsta," răspunse Ion, fără să-și ascundă disconfortul. Ea ignoră remarca și intră. Camera era practic neschimbată față de noaptea precedentă, cu o excepție. Potirul auriu, care fusese în centrul altarului, acum era pe podea răsturnat, iar conținutul său uscat părea să fi curs din el. A mai intrat cineva aici după ce am închis ușa?" întrebă Clara, arătând către obiectul mișcat. Nimeni. Cheia a fost la mine tot timpul," răspunse Ion, încrucișând brațele mai strâns. Clara se apropie de altar, mirosul de mucegai amestecat cu ceva metalic fiind încă puternic în aer. Atingând suprafața rece a pietrei, examină mai îndeaproape inscripțiile. În sălile Branului, jurăminte de sânge au fost făcute pentru a proteja întoarcerea prințului. Cuvintele pe care le descifrase cu o seară înainte îi răsunau în minte în timp ce privea potirul. Conexiunile dintre inscripții și documentele istorice pe care începea să le analizeze păreau din ce în ce mai solide. Mai târziu, în biroul improvizat dintr-un turn al castelului, Clara se alătură lui Alexandru Mirea. Istoricul era înconjurat de hărți și documente vechi împrăștiate pe masa din lemn. E ceva interesant aici," spuse el, fără să-și ridice privirea de la o hartă veche pe care o analiza. După ce Vlad a fost capturat de otomani, există înregistrări despre activități neobișnuite la Bran. Unele menționează întâlniri secrete, altele vorbesc despre un grup care realiza ritualuri în absența lui. Clara scoase din geantă una dintre paginile luate din cameră. Asta se potrivește cu ce am găsit," spuse așezând foaia pe masă. Se pare că ritualurile erau realizate de cei mai loiali susținători ai săi. Credeau că pot asigura victoria lui Vlad în viitor. Alexandru privi pagina, trecându-și degetele peste simbolul desenat. Asta explică altarul și potirul. Dar care era scopul? Clara respira adânc înainte să răspundă. Nemurirea, spuse în cele din urmă. Cuvântul atârnă greu în aer, iar Alexandru, deși sceptic, nu putea ignora dovezile care se adunau. Problema cu nemurirea este că rareori e ceea ce ne imaginăm," murmură el. Înainte ca Clara să răspundă, pași se auziră pe coridorul de afară. Amândoi priviră spre ușă, dar nu era nimeni acolo. În acea noapte, în timp ce Clara cobora din nou în cameră pentru a continua traducerile, fu surprinsă de Adriana Popescu, unul dintre ghizii turistici ai castelului. Adriana ținea o lanternă în mână, iar expresia ei era serioasă. Nu e sigur să fie aici singură." Ia," spuse ea, oprindu-se în vârful scării. De ce?" întrebă Clara, fără să-și ascundă curiozitatea. Adriana ezită înainte să răspundă.
Legendele despre Bran nu sunt doar povești. Vorbesc despre pacte făcute cu forțe pe care nu le putem înțelege. Se spune că cei care deschid anumite uși atrag lucruri care ar fi trebuit să rămână adormite. Clara rămase calmă, dar avertismentul îi rămase întipărit în minte în timp ce cobora. Camera părea mai apăsătoare decât înainte. Clara se așeză lângă altar, ajustând lanterna pentru a lumina mai bine inscripțiile. Pe măsură ce lucra, ecoul cuvintelor vechi părea să umple spațiul, iar senzația că era privită devenea imposibil de ignorat. Când ridică privirea, văzu una dintre lumânările topite, care fusese doar o bucată de ceară inertă, era aprinsă. Flacăra pâlpâia, proiectând umbre distorsionate pe pereții camerei. Sunetul pașilor de sus răsună din nou, de data aceasta mai aproape, iar Clara își ținu respirația. Umbrele păreau să se miște, de parcă prindeau viață, și pentru o clipă a avut impresia că o siluetă nedeslușită o privea din întuneric. Flacăra lumânării pâlpâi pentru ultima dată înainte să se stingă singură, cufundând camera într-un întuneric și mai apăsător. Liniștea din camera subterană era aproape absolută, spartă doar de sunetul degetelor Clarei alunecând pe inscripțiile de pe perete. Lanterna din mâna ei proiecta o lumină tremurândă, făcând umbrele din jur să pară vii. Textele continuau să dezvăluie secrete ascunse. Fraza centrală gravată pe altar, sanguinem servabit, reapărea în mai multe locuri ale camerei, însoțită de descrieri enigmatice despre un artefact misterios, cheia sângelui. Cel ce o poartă va găsi viața dincolo de moarte. Sângele va arăta calea, dar prețul va fi veșnic. Clara citi fraza de mai multe ori, încercând să dezlege sensul ascuns din spatele cuvintelor. Conexiunea cu Vlad era evidentă, dar ce era această cheie a sângelui? Era doar o piesă din legenda lui Vlad Țepeș sau un obiect real ascuns de-a lungul secolelor? Îl chemă pe Alexandru, care urcase să consulte câteva documente din biblioteca castelului. Când se întoarse, ținea în mână o carte groasă, cu coperți de piele uzată. "Am găsit asta în registrele locale," spuse el, așezând cartea pe altar. "Există mențiuni despre cheia sângelui în texte istorice, dar mereu fragmentate." Clara răsfoi paginile, ochii ei captând fragmente care confirmau importanța artefactului. Cheia sângelui părea să fi fost un obiect de interes intens de-a lungul secolelor, dorit de alchimiști, lideri religioși și chiar de nobili. "Aici," spuse Alexandru, arătând un paragraf subliniat, considerată atât o binecuvântare cât și un blestem, cheia sângelui promitea nemurirea, dar în schimbul sufletului. Un fior îi trecu Clarei pe șira spinării. Ideea că ceva atât de puternic putea exista, chiar și doar ca legendă, era tulburătoare. "Și dacă asta e ceea ce se ascunde aici?" murmură ea, mai mult pentru sine decât pentru Alexandru. "Dacă e așa, înseamnă că Vlad avea motive să o protejeze," răspunse el, "sau să o folosească." Pe măsură ce Clara continua să traducă inscripțiile, ceva îi atrase atenția. Un simbol era repetat în mai multe locuri pe perete. Un cerc mic în interiorul unui triunghi, cu linii gravate care semănau cu picături de sânge. Atinge simbolul, simțind textura rece a pietrei sub degetele ei. Deodată, o senzație ciudată îi străbătu brațul, ca și cum piatra ar fi răspuns la atingerea ei. Într-o fracțiune de secundă, un ciop mic de piatră îi tăie vârful degetului, iar o picătură de sânge alunecă pe simbol. Camera reacționă imediat. Un ușor tremur străbătu podeaua, iar simbolul începu să strălucească într-o lumină roșiatică. Linii începură să se formeze pe perete, dezvăluind contururi care înainte fuseseră invizibile. Clara făcu un pas înapoi instinctiv, privindu-le cum se uneau. Un hărțuit în piatră începu să se contureze. Alexandru se apropie, cu privirea fixată pe perete. Asta nu era aici înainte,"
murmură el, vocea încărcată de uimire. Harta prezenta castelul și împrejurimile sale, dar ceea ce atrăgea atenția era o rețea de tuneluri ce părea să se extindă mult dincolo de limitele cunoscute ale proprietății. În centrul hărții, un simbol se remarca, același cerc în interiorul triunghiului, indicând un punct adânc în tuneluri. Clara își șterse degetul rănit în timp ce observa cu teamă crescândă harta. Se pare că această cameră nu a fost doar proiectată pentru a ascunde ceva, spuse ea încet. Este un ghid. Alexandru în cuviință, dar expresia lui nu era de ușurare. Dacă Vlad și cei loiali lui au făcut toate acestea pentru a ascunde cheia, înseamnă că o considerau periculoasă. Foarte periculoasă. Pe măsură ce analizau harta, Clara a început să audă un sunet îndepărtat. La început crezi că era doar vântul, dar apoi cuvintele începură să prindă contur. Șoapte răsunau pe pereții camerei, o cacofonie de voci joase ce păreau să vină din toate direcțiile. Vlad! Vocea era aproape o murmurare, dar suficient de clară pentru ca amândoi să se întoarcă instinctiv. Ai auzit asta? Întrebă Clara, încercând să-și ascundă nervozitatea. Alexandru doar în cuviință, ochii lui fixați pe umbrele care dansau în lumina lanternei. Șoaptele continuară, repetând numele lui Vlad la intervale, ca un apel constant. Clara încercă să le ignore, dar sunetul părea să-i pătrundă adânc în minte, devenind aproape insuportabil. Atunci, strălucirea hărții începu să slăbească, iar tăcerea reveni în cameră ca o lovitură bruscă. Cred că am găsit pasul următor, spuse Clara, arătând spre simbolul central de pe hartă. Alexandru în cuviință, dar o greutate se putea citi în privirea lui. Castelul părea viu, iar fiecare descoperire îi împingea mai adânc într-un mister pe care nu îl înțelegeau complet. Știau că harta îi îndrepta către tuneluri, dar ceea ce îi aștepta acolo rămânea un mister. Și senzația că erau observați nu îi părăsea deloc. Tensiunea de la castelul Bran creștea cu fiecare clipă. Aerul devenea din ce în ce mai greu, aproape sufocant, încărcat cu o energie pe care Clara și Alexandru o resimțeau la fiecare pas. Știau că următorul pas era să găsească intrarea în tunelurile dezvăluite de harta din camera subterană. Dar ceea ce urmau să facă era învăluit într-o neliniște profundă. Camera subterană era cufundată într-o liniște deplină când cei doi se întoarseră, lanternele lor tăind întunericul dens. Clara cerceta pereții, în timp ce Alexandru examina altarul, căutând orice indiciu ascuns. Harta indica faptul că intrarea ar trebui să fie aici, dar nu văd nimic evident, spuse Clara, trecând degetele peste o inscripție. Alexandru se aplecă, privirea lui fixată pe baza altarului. Observă ceva ciudat, un mic relief în formă de cerc cu un triunghi în centru, același simbol care activase harta. Uite, spuse el chemând-o pe Clara. Ea se apropie, atingând simbolul. Nimic nu se întâmplă. Trebuie să fie ceva mai mult, zise Alexandru, privind suprafața altarului cu atenție. Clara scoase un mic briceag din chitul ei și, fără să ezite, își zgârie ușor degetul. O picătură de sânge căzu pe simbol. Podeaua vibră ușor, iar un zgomot mecanic se răspândi în cameră. O secțiune a peretelui din apropiere începu să se miște încet, dezvăluind un coridor întunecat care părea să se piardă în afara razei de lumină a lanternelor lor. Și uite așa, lucrurile devin interesante, murmură Alexandru cu o tentativă slabă de a face haz de necaz. Tunelurile erau strâmte și opresive, cu pereți din piatră acoperiți de semne ce păreau a fi urme de gheare. Sunetul pașilor lor se reverbera, dar în fundal era un alt zgomot, un foșnet slab, abia perceptibil, ce aducea cu un șuier sau o respirație adâncă. Clara ilumină unul dintre pereți, unde observă din nou simboluri identice celor din camera subterană. Sunt peste tot, spuse ea, aplecându-se să le observe mai bine.
Este ca un traseu marcat, răspunse Alexandru, ținând lanterna îndreptată spre coridorul din față. Pe măsură ce înaintau, aerul devenea mai rece. Din podea începu să se ridice un ceaț dens, învăluindu-le gleznele și reducându-le vizibilitatea. Asta e natural?" întrebă Clara, încercând să-și mențină calmul. Alexandru nu răspunse, dar degetele sale strânseră mai tare lanterna. Senzația că erau urmăriți devenea tot mai greu de ignorat. Dintr-o dată, Clara se opri brusc. Ce s-a întâmplat?" întrebă Alexandru. Este cineva aici," spuse ea, aruncând o privire peste umăr. Alexandru îndreptă lanterna spre coridorul din spatele lor, dar nu se vedea nimic în afară de ceața care părea să se miște lent, aproape ca și cum ar fi avut propria viață. Nu e nimeni. Hai să mergem mai departe," spuse el, deși vocea îi trăda incertitudinea. Între timp, la suprafață, Ion Caramitru dispăruse. Ultima dată fusese văzut intrând în castel târziu în noapte, dar nimeni nu știa unde se dusese după aceea. Absența lui deveni evidentă abia dimineața, când trusa sa de unelte fu găsită lângă intrarea în camera subterană. Unii spuneau că pur și simplu fugise, incapabil să facă față misterelor descoperite. Alții șopteau despre ceva mult mai întunecat. Clara și Alexandru înaintau prin tunelul care părea să nu se mai termine. Urmele de gheare de pe pereți deveneau mai adânci, iar simbolurile mai frecvente. În cele din urmă, ajunseră la un punct în care coridorul se lărgea, dezvăluind o ușă imensă de piatră. Ușa era acoperită cu inscripții în latină și decorată cu același emblema a dragonului și triunghiului. În centrul ușii era gravată o frază cu o precizie înspăimântătoare. Doar sângele va deschide calea. Clara îl privi pe Alexandru, iar cei doi rămaseră tăcuți pentru câteva clipe, simțind greutatea momentului. Se pare că am găsit următorul obstacol, spuse Alexandru cu voce joasă. Dar înainte să poată decide ce să facă, ceața din jurul lor începu să se miște, rotindu-se ca și cum o forță invizibilă o controla. Un fior îi străbătu Clarei șira spinării. Senzația că era urmărită nu mai era doar un presentiment. Ceva era acolo. Ceva ce îi aștepta. Fraza gravată pe ușă, doar sângele va deschide calea, plutea în aer ca un comandament inevitabil. Clara știa ce avea de făcut. Scoase o lamă mică din trusa sa și, fără să ezite, își făcu o tăietură superficială pe vârful degetului. O picătură de sânge căzu în adâncitura centrală, iar imediat inscripțiile din jurul ușii începură să strălucească într-o lumină roșiatică, ca niște jaruri aprinse. Podeaua vibră ușor, iar ușa a început să se miște, scoțând un sunet profund, asemănător cu un geamăt al ceva ce fusese smuls din uitare. De aici nu mai e cale de întoarcere, murmură Alexandru, lanterna din mâna sa tremurând ușor. Ușa dezvălui o încăpere ascunsă, mult mai mare decât se așteptau. În centru se afla un seif sculptat direct în piatră, suprafața acestuia acoperită cu simboluri asemănătoare celor de pe pereții tunelului. Părea aproape neatins de trecerea timpului, în afară de câteva pete întunecate în jurul său, de parcă cineva încercase să-l deschidă înainte și eșuase. În timp ce Clara studia seiful, Alexandru începu să simtă o neliniște ciudată. Privind peste umăr, își îndreptă lanterna spre coridorul pe care veniseră, dar tot ce văzu fu ceața densă, care părea să se oprească la intrare, ca un gard viu. "E prea liniște," spuse el aproape pentru sine. Clara nu răspunse. Ochii îi erau fixați pe inscripția de pe capacul seifului, pe care începu să o traducă încet cu voce joasă. "Cheia este viața, dar prețul este moartea." "Pare o alegere imposibilă," spuse ea privind spre Alexandru. Înainte ca el să-i răspundă, ceva îi atrase atenția din colțul sălii, o umbră. Alexandru își întoarse lanterna repede, dar figura dispăru înainte să poată distinge vreun detaliu. "Clara, ai văzut asta?" întrebă el, vocea tremurând ușor de tensiune. "Ce anume?"
Era cineva aici, un bărbat sau ceva asemănător. Clara rămase tăcută o clipă, dar prezența pe care amândoi o simțeau devenea imposibil de negat. La suprafață, Adriana Popescu mergea nervoasă prin coridoarele castelului. Încercase să ignore sunetele și legendele, dar ceva în acea noapte părea diferit. Hotărâ în cele din urmă să-l caute pe Ion Caramitru, dar tot ce găsi fu trusa sa de unelte abandonată lângă intrarea în camera subterană. Adriana știa că ar trebui să plece, dar ceva o ținea acolo. Când auzi pași apropiindu-se, se întoarse și îl văzu pe Alexandru ieșind din întuneric. "Ce cauți aici?" întrebă el, amestecând surprinderea cu iritarea. Adriana ezită, dar în cele din urmă spuse adevărul. "Familia mea a spus mereu povești despre Vlad și castelul acesta. Ziceau că nu a ascuns doar aur în tuneluri, ziceau că a ascuns altceva." "Ce anume?" insistă Alexandru, fruntea încrețindu-i-se. Adriana coborî vocea. "Sufletul lui." În tuneluri, Clara a început să descifreze enigma seifului. Trecându-și degetele peste inscripții, încerca să înțeleagă indiciile care păreau să conducă la deschiderea lui. "Există un tipar," spuse ea mai mult pentru sine decât pentru Alexandru. Seiful avea 3 adâncituri sculptate, iar lângă fiecare se aflau simboluri care păreau să formeze o secvență. Clara observă că una dintre inscripții corespundea simbolului care reacționase la sângele ei în camera principală. "Cred că știu ce trebuie să fac," zise ea ezitantă. Apăsă degetul rănit pe prima adâncitură. Imediat un sunet profund răsună în încăpere, iar seiful începu să vibreze ușor. Procede la fel pentru a doua adâncitură, iar Alexandru rămase în gardă, cu ochii ațintiți asupra umbrei care părea să le dea târcoale. "Funcționează," spuse Clara, o combinație de ușurare și teamă în voce. Când apăsă pe a 3-a adâncitură, întreaga cameră păru să înghețe. Senzația unei prezențe invizibile devenea aproape sufocantă. O umbră, mai mare decât cea de mai devreme, trecu rapid prin marginea câmpului vizual al lui Alexandru. De data aceasta, conturul era mai clar. Părea un bărbat înalt, învăluit într-o mantie ce părea să se unduiască ca un fum gros. Alexandru ridică lanterna, dar figura dispărut din nou înainte să poată confirma ce văzuse. "Clara, grăbește-te!" strigă el, vocea tremurând de nerăbdare. Cu un ultim clic profund, seiful început să se deschidă. Capacul greu se mișcă încet, dezvăluind conținutul său. O lumină roșiatică izbucni din interior, ca și cum seiful ar fi conținut o bucată de foc viu. Clara și Alexandru se apropiară cu grijă, dar un fior rece le străbătu trupurile. Ceea ce se afla în interior era mai mult decât un obiect, era o prezență care îi observa. Și ambii știau că, odată deschisă această ușă, declanșaseră ceva ce nu va putea fi ușor de oprit. Lumina roșie, care emana din interiorul seifului, pulsa ca și cum ar fi fost vie, luminând fețele Clarei și ale lui Alexandru cu o strălucire supranaturală. Înăuntru, odihnea ceea ce nu putea fi decât cheia sângelui. O piesă elaborată, o combinație de metal negru și cristal roșu, sculptată într-un design care părea să se transforme subtil odată cu atingerea luminii. Inima Clarei începu să bată mai repede. Prezența artefactului avea ceva irezistibil, ca și cum chemarea acestuia venea dintr-un loc adânc al ființei ei. "Nu o atinge," spuse Alexandru, observând privirea fixă a Clarei. Dar cuvintele lui nu păreau să aibă greutate. Clara făcu un pas înainte, ochii ațintiți asupra artefactului, mintea acoperită de o ceață de fascinație și teamă. "Clara, am spus..." Alexandru încercă să-i prindă brațul, dar ea deja întinsese mâna. În clipa în care degetele ei atinseseră suprafața rece a cheii, lumea din jurul ei dispăru. Camera subterană se destrămă, iar Clara se trezi într-un spațiu complet diferit. Acum era într-o sală iluminată de torțe, identică celei în care se afla mai devreme, dar clar din alt timp.
Figuri înveșmântate în pelerine umblau în jurul altarului, vocile lor intonând cânturi într-o limbă pe care ea nu o recunoștea. În mijlocul sălii stătea Vlad Țepeș, cu chipul sever și impunător. Ținea cheia sângelui deasupra altarului, în timp ce o lamă curgea cu sânge proaspăt peste obiect. Aerul vibra cu o energie de nedescris. Fiecare cuvânt al cânturilor răsuna ca un tunet, iar Clara simți o durere ascuțită în tâmple, ca și cum vocile pătrundeau adânc în mintea ei. Voia să întoarcă privirea, dar nu putea. Vlad se mișca cu precizia unui ritual bine cunoscut, iar ochii săi străluceau cu o intensitate aproape supraomenească. Părea că făcea un jurământ, un pact pecetluit cu sânge, în timp ce cercul din jurul său ridica tonul cântărilor. Clara a început să înțeleagă adevărul terifiant. Ritualul nu era doar pentru a proteja cheia, era pentru a închide ceva. Sângele vărsat nu era doar un sacrificiu, ci o ancoră menită să păstreze un pericol mai mare închis în artefact. Nu protejau doar cheia, murmură ea, chiar dacă nimeni nu putea să o audă. Protejau lumea de ea. În camera subterană, Alexandru privi cum trupul Clarei se lăsă pe spate, ochii ei rămânând deschiși, dar goi, ca și cum era în transă. Alexandru încercă să o îndepărteze de artefact, dar în clipa în care o atinse, o undă de energie îl împinse cu forță în perete. În timp ce se lupta să se ridice, vocile începură să răsune în încăpere. Nu erau umane, erau jelanii îndepărtate, fiecare repetând în unison, "Eliberați-ne!" Cheia sângelui strălucea tot mai intens, iar semnele de pe pereții camerei începură să pulseze cu aceeași lumină roșiatică. Podeaua vibra sub picioarele lui Alexandru, dar privirea sa era ațintită asupra Clarei, care rămânea nemișcată, cu mâna pe cheie. "Clara!" strigă el, încercând să se apropie de ea. Clara fu aruncată într-o altă viziune. Ritualul se încheiase, dar prețul era clar. Trupuri erau împrăștiate pe podeaua sălii, pelerinele lor însângerate și tăcerea mortală contrastând cu energia haotică care încă emana din altar. Vlad era singur, ținând cheia, chipul său marcat de o oboseală cruntă și un triumf amar. "Ce ai făcut?" șopti Clara, chiar dacă știa că el nu putea să o audă. Dintr-o dată Vlad își întoarse capul, privirea fixându-se direct asupra ei, ca și cum știa că era acolo. Clara simți un val de groază, dând un pas înapoi. "Poți să vezi viitorul?" Vocea lui era gravă, răsunând în sala goală. "Sau ai venit să-mi amintești de trecutul meu?" Înainte să poată răspunde, lumea din jurul ei început să se destrame, ca niște cioburi de sticlă care cădeau în gol. Clara căzu pe podeaua camerei subterane, întoarsă în prezent. Alexandru era deasupra ei, ținând-o de umeri. "Clara, ești bine?" Ea deschise ochii încet, încă dezorientată. Strălucirea cheii sângelui scăzuse, dar vibrațiile din încăpere nu se opriseră. "Trebuie să plecăm de aici," zise Alexandru, ajutând-o să se ridice. Pe măsură ce se mișcau, bucăți din tavan începură să cadă. Camera părea să se prăbușească, ca și cum însuși castelul respingea ceea ce făcuseră. Înainte să ajungă la ieșire, Clara se întoarse pentru o clipă. Cheia sângelui încă strălucea pe piedestalul său. Și pentru o fracțiune de secundă, umbra lui Vlad părea să fie acolo din nou, privindu-i din adâncurile timpului. Tremurul din cameră devenise insuportabil, iar bucăți din tavan cădeau în jurul Clarei și al lui Alexandru, amenințând să îi îngroape de vii. În centru, cheia sângelui strălucea mai intens ca niciodată, pulsând ca o inimă vie, gata să explodeze. "Trebuie să decidem acum," strigă Alexandru, vocea lui pierzându-se în zgomotul prăbușirii. Clara privi spre artefact, greutatea alegerii apăsându-i sufletul. De când îl atinsese, simțea o conexiune inexplicabilă cu cheia. Viziunile cu Vlad și ritualul îi arătaseră clar. Cheia nu era doar un obiect, ci o închisoare spirituală, o ancoră care ținea forțe întunecate sub control. "Nu putem lăsa cheia intactă,"
spuse ea, vocea tremurând, dar hotărâtă. Dacă cineva o găsește din nou, totul se va repeta. Alexandru ezită, privirea lui oscilând între Clara și artefact. Dar dacă distrugerea eliberează ceea ce este prins înăuntru, poate că este un risc pe care trebuie să ni-l asumăm, răspunse ea cu disperare în glas. Tremurul devenea tot mai intens, iar Clara simți o căldură inexplicabilă străbătându-i corpul, ca și cum cheia o chema din nou. Mintea îi fu inundată cu alte viziuni, imagini fragmentate cu bărbați și femei adunați în jurul lui Vlad, sacrificându-și sângele pentru a pecetlui artefactul. Apoi, ca un fulger, recunoscu ceva ce o făcu să înghețe. Printre fețele celor prezenți la ritual, distinse trăsături familiare, aceleași pe care le văzuse în fotografii vechi, păstrate într-un cufăr uitat din casa familiei. Strămoșii mei, șoptia, aproape fără să își dea seama, strămoșii mei au fost parte din asta. Alexandru se uită la ea, șocat. Ce spui? Ei au fost printre cei care au pecetluit cheia și au jurat să o protejeze, chiar cu prețul vieții lor. În timp ce vorbea, Clara simți că înțelegea ce avea de făcut. Sângele lor a pecetluit-o atunci, iar sângele meu trebuie să pună capăt acum. Alexandru o apucă de braț. Ești nebună, nu știm ce se va întâmpla. Tocmai de aceea trebuie să distrugem cheia. Nu să o ascundem, ci să punem capăt acestui ciclu pentru totdeauna. Cheia părea să răspundă cuvintelor Clarei, strălucirea ei deveni mai puternică, luminând întreaga cameră într-un roșu intens. Inscripțiile de pe pereți, până atunci adormite, începură să sclipească din nou, ca și cum așteptau un ultim ritual. Clara urcă pe altar cu cheia în mâini. Suprafața artefactului era rece și metalică, dar părea să vibreze, ca și cum avea un puls propriu. Luă lama care stătea lângă altar și își tăie palma, lăsând sângele să curgă pe suprafața cheii. Deodată, aerul din cameră se schimbă. O presiune invizibilă îi înconjură, aproape sufocantă, iar vocile reveniră. Dar de această dată nu cereau eliberare. Termină ce am început. Alexandru încercă să intervină, dar o forță nevăzută îl aruncă în perete. Strigă după Clara, dar ea părea inconștientă de tot ce se întâmpla în jur. Sângele care curgea din palma Clarei fu absorbit de artefact, iar o lumină orbitoare explodă în cameră. Pereții începură să se despice, iar energia care umplea încăperea deveni de nesuportat. Clara căzu în genunchi, lăsând cheia din mâini. Artefactul strălucea acum cu o intensitate imposibilă, iar crăpături adânci se formau pe suprafața sa. Cu un ultim pocnet asurzitor, cheia a început să se destrame. Energia acumulată se disipă într-o ultimă explozie de lumină, iar artefactul se dezintegră complet. Camera a început să se prăbușească, iar Alexandru o prinse pe Clara înainte ca pietrele să înceapă să cadă peste ei. Trebuie să plecăm, strigă el, trăgând-o pe coridor, în timp ce podeaua și tavanul se surpau în urma lor. Cei doi ieșiră din tunel cu doar câteva secunde înainte ca intrarea să fie complet înghițită de prăbușire. Căzură pe jos, epuizați, acoperiți de praf și răniți, dar vii. Clara privi castelul, simțind povara viziunilor care nu o vor părăsi niciodată. Alexandru, lângă ea, respira cu dificultate, dar era teafăr. Când praful se așeză, Clara observă ceva gravat în piatra de deasupra intrării distruse a tunelului, unde înainte nu fusese nimic. Sângele protejează, dar niciodată nu se epuizează. Clara îl privi pe Alexandru, înțelegând clar mesajul. Distruseseră cheia, dar sacrificiul ei crease ceva nou, ceva ce încă nu înțelegeau pe deplin. Ce facem acum?" întrebă Alexandru cu vocea răgușită. Clara nu răspunse. Privirea ei rămase ațintită asupra castelului, știind că secretele castelului Bran nu vor fi șterse niciodată complet. Ți-a plăcut această incursiune în misterul castelului Bran? Nu uita să dai like, să distribui și să te abonezi la canal pentru mai multe povești fascinante. Și spune-ne,
ai avea curajul să înfrunți secretul cheii sângelui,